Bună seara! Bine ați venit la tradiționala seară de Crăciun, organizată de Partidul Național Liberal. Vă spun tuturor colaboratorilor noștri din presa vâlceană, bine ați venit! Cu această ocazie, pentru că sunt convins că nu ne vom mai întâlni într-un asemenea cadru până anul viitor, vreau să vă mulțumesc pentru modul în care ați știut să reflectați activitatea noastră din acest an. Vă mulțumesc tuturor pentru obiectivitate, pentru implicarea în transmiterea către cetățenii județului Vâlcea activității noastre atât din Parlamentul României, cât și activității noastre politice. Și pentru că mai sunt doar câteva zile până la Crăciun, aș vrea să vă transmit dumneavoastră, colaboratorilor noștri din presă, un Crăciun liniștit, fericit, să vină moșul cu daruri cât mai multe. Și, dacă nu ne mai vedem până anul viitor, la mulți ani, multă sănătate, cu bucurii să vină anul nou 2018. Profit de această ocazie să transmit din partea mea și a Partidului Național Liberal tuturor cetățenilor din județul Vâlcea un Crăciun fericit, liniștit alături de familie și un an nou cu multe bucurii. Dau cuvântul și colegilor mei, domnul senator Bulacu și doamna Claudia Banu, prim vicepreședinte al partidului. Da, e o tradiție la Partidul Național Liberal ca înainte de Crăciun, cu ocazia terminării unui an, să avem o întâlnire mai puțin protocolară cu presa, dar unde avem posibilitatea să ne transmitem, să vă transmitem mulțumirile noastre pentru colaborarea pe întreg parcursul unui an. Aș fi vrut să vin să fiu optimist astăzi și să, cel puțin de cu ocazia sărbătorilor, să spun că sunt satisfăcut de anul care a trecut. Nu pot să o fac și poate că avem o insatisfacție, cel puțin noi din Partidul Național Liberal, că n-am reușit să ținem piept și să oprim anumite exagerări ale celor care guvernează astăzi și spuneam că nu sunt optimist. Nu pot să spun că am așa o previziune că anul 2018 o să fie un an foarte bun. Dar eu nu vreau decât să fiu un intermediar și să vă spun, să vă transmit un an bun, anul care vine. Să vă mulțumesc încă o dată pentru tot ce s-a întâmplat bun anul care trece, care a trecut. Și sperăm într-o colaborare mult mai bună anul viitor. Și să transmitem, într-adevăr, informații corecte cetățenilor și celor care sunt interesați de noi. Vâlcenilor, sigur, aș vrea să sper că este un an mai bun anul viitor, dar oricum, Moș Crăciun să fie bun pentru toți vâlcenii, să dea Dumnezeu, să fim sănătoși, ca să putem să le ducem și mai bune și mai rele cele care o să vină. În prag de sărbători, cu toții ne dorim ca lucrurile să se îndrepte, ca lucrurile să evolueze în bine. Partidul Național Liberal a încercat și sper că a reușit să transmită un mesaj de unitate, de dorință de a construi. Acest lucru ne caracterizează pe toți, pe toți românii, cred, indiferent de opiniile noastre. În esență, asta ne dorim. În esență, de sărbători, cu toții suntem la fel, cu toții ne bucurăm de tradițiile Crăciunului, cu toții retrăim bucuria copilăriei când vedem moșul aducând daruri copiilor, cu toții ne regăsim o pace interioară ascultând colinde. Acest mesaj dorim să-l transmitem tuturor vâlcenilor.
un mesaj de unitate și de dorință de a construi lucruri bune. La mulți ani, sărbători fericite! Bună seara, bună seara! Bună seara! Ia locul! Așa, să aveți loc să trageți arcușele. Bine, ia, sus viorile. Are loc toată lumea? David, ai loc? Da. Sigur? Da. Bun. Bună seara și bine v-am găsit! Noi suntem grupul de calendători de la Liceul de Arte Victor Giulianu din Râmnicu Vâlcea. Vrem și noi să urăm un an nou frumos, sărbători fericite tuturor, multă sănătate și sperăm să vă încântăm cu colindele noastre. Thank you.
foarte frumos, trebuie să le dai daruri. Gata, doamnă profesoară, s-a terminat? Terminat. Doamnă profesoară. Mai venim și la anul. Doamnă profesoară. Mulțumim. Mulțumim, doamnă profesoară. Nu îi dau doamnei profesoare daruri. Vă scuzați. Iar moșule, tu le dai tot mine, da? Păi du-le, ce aștept? Hai să stăm, să avem loc toți. Ce aștept, moșule? Să-ți uitat sacul acasă. Nu, nu, imediat vin la și probleme. Da, păi ești probleme, am primit deja. Ai primit deja? Până unde am colindat? Păi eu te văd că ai buzunarele goale. Cum? Mă, tot domnul asta am colindat. Da? Le-am acasă. Bună dimineața, moșa, ajunge moșe, nu ne dați, ne dați, nu ne dați, ne dați, ne dați. Bună dimineața, moșa, ajunge moșe, nu ne dați, ne dați, nu ne dați, ne dați, ne dați. Am venit și noi odată la un an cu sănătate, Domnul Sfânt să ne ajute la covrii și la nuci multe. Bună dimineața, moșa, ajungă moșa, ne dați-o, nu ne dați-o, ne dați-o, nu ne dați, ne dați, ne dați. O, ce veste! Prun, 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 prun,